Salut și bine ați venit la un nou episod. Am început deja, pentru că nu filma OBS-ul. Și suntem aici în bătălie. Întreagă bătălie. S-a luat ăla de mine și am vrut să îl ciopărlesc. Hai, repede. Nu! Repede. Nu! Oh my god. M-am făcut kamikaze. Bă, nu! M-am rupt în două. Nu. Așa. Mai mi-a dat o barcă să merg. Din cauza că sunt VIP, mi-a mai dat o barcă. Nu mai da mine. Te rog! Nu! Lasă-mă în pace, urâtule. Că sunt VIP, o să mai fac și asta, să mă uit la alte vapoare. Să știți, domn, care nu mai afecta. Asta e aia șmecheră. Stai că mă bat la asta să conduc. Nu m-am putut. Cred că din cauza că am prea multe, că am selectat prea multe vapoare, nu mai lasă. Și asta e de acum uite. M-am dus eu. Îmi place rău asta, cum are spațiu, zici că e portavion. Mai avem doi acolo. Nu! Era de-al meu. Nu. Ia. Mai au de-alea mari. 4. Noi mai avem 6. O să mergem cu asta, că asta am luat-o de prima dată. Am văzut că pot să activez și, uitați, cum mă uit acum, că sunt niște arme care trag cu gloanțe. De fapt nu sunt gloanțe, sunt rachete. Și mi-am dat seama că pot trag cu ele. Așa, mai sunt două vapoare și beu de capturat. Bun, bine așa. Au băgat muzică de asta creepy în joc. Dar încă nu se aude. Da, și odată ce mi-am mutat la alt vapor, mi l-am băgat pe pilot automat și au început să captureze suceul. Asta e barca aia șmecheră. Beu. Ești în parte. Da. Vreau să mă mut la ăla de acolo. Așa. Asta mai îmi place mie. Barca asta. Pune-l pe stop, boss, că mai e un pic și capturăm. Hai. Gata. Bun. Bine așa. Bun, acesta a fost episodul de azi. La